Bună ziua tuturor și bine v-am găsit! Numele meu este Mădălina Vlad și reprezint grupul de firme MBV. Așa cum bine v-am obișnuit până la acest moment, noi vom trata în fiecare video un subiect care poate fi de interes pentru voi ca și antreprenori, dar și pentru cei care nu au deja o firmă și vor să-și înființeze o firmă și nu știu exact ce decizie să ia, dacă să meargă pe SRL, pe PFA sau orice altă formă. ESA, astea deja sunt destul de rare. Ideea acestui canal de YouTube a fost să înțelegem cu toții anumite chichițe legislative sau cum se interpretează anumite legi, anumite situații sau ce aveți voi de făcut și să vorbim în limba antreprenorilor, că a contabililor e destul de dificil de înțeles și atunci e bine să vorbim în limba antreprenorilor. Astăzi, dacă tot vorbim despre antreprenoriat și tot vine un nou an și se schimbă o grămadă de alte lucruri, am zis să abordăm pachetul 2 de măsuri fiscale pentru că, ce să vezi, surpriză, a trecut de monitor oficial și, practic, a devenit un pachet oficial. Aș vrea să reluăm discuția despre acest pachet 2 fiscal pentru că este foarte important să înțelegeți ce aveți de făcut de anul următor, ce devine obligatoriu și ce nu. În consecință, rămâi alături de mine pentru că o să vezi că o să afli niște lucruri destul de dureroase pentru noi ca și antreprenori și pentru tot mediul antreprenorial, lucruri dureroase pe care am sperat inițial ca CCR să le modifice sau să nu le accepte în varianta asta, însă din păcate ele au trecut așa cum au fost propuse, ca de altfel de fiecare dată, însă trebuie să luăm aminte de ele ca să nu ne trezim în situația în care să fim amendați pentru că nu am știut. Așa cum bine știți, sintagma nu am știut nu este aplicabilă și trebuie să ne informăm și să știm exact ce avem de făcut. Așa că rămâi alături de mine în următoarele minute ca să vezi ce anume s-a schimbat. Un lucru este cert. Sunt schimbări pe toate planurile. Nimeni nu a rămas neatins, nimeni nu este iertat, din păcate. Așa că hai să începem cu aceste modificări fiscale, nu neapărat în ordinea importanței, ci cum mi s-a părut mie mai ușor de urmărit. Ei bine, prima modificare importantă face referire la contul bancar. Dacă până acum erau situații în care unele firme nu aveau activitate și nu aveau cont bancar, află că acesta devine obligatoriu cu 1 ianuarie 2026. Mai mult de atât, firmele nou înființate au un termen de maxim 60 de zile ca să își deschidă cont bancar. Mare atenție că acesta cu contul bancar, acest criteriu de cont bancar este un criteriu de inactivitate fiscală, adică ulterior vă pot declara inactiv din punct de vedere fiscal. Și când vorbesc cont bancar, mă refer la cont bancar la o bancă din România. Nu vorbim de cont de Wise sau de orice altă bancă online din care, practic, ANAF-ul să nu poată să pună poprire și să nu poată să aibă o conversație cu cei de acolo. Motiv pentru care trebuie să te orientezi către bănci de pe teritoriul României. Mare atenție pentru cei dintre voi care nu cunosc încă, Revolut nu mai este o bancă online. Ea a devenit o bancă cu sediu fizic aici în România și poate fi poprit. Contul de Revolut poate fi poprit. Deci nu mai există, mi-am făcut cont la Revolut și nu îmi pune ANAF-ul poprire pe el. Așadar, și Revolutul poate fi o bancă care poate fi luată în considerare începând cu anul 2025 ca să îndeplinește acest criteriu de a avea cont bancar. O a doua măsură, la fel de importantă, este obligativitatea de a accepta plata
cu POS-ul, tranzacțiile cu cardul. Deci, mare atenție că a devenit o obligativitate. Practic, în procesul acesta de combatere a evaziunii fiscale prin plățile cu cash, acum s-au trezit guvernanții noștri că vor să pună POS-ul ca fiind obligatoriu și nu numai că s-au trezit, au și aprobat nenorocirea asta, motiv pentru care băncile au 30 de zile de la solicitarea pe care voi o faceți să vă instaleze un POS sau metode moderne de plată. Pentru că în lege zice așa, POS sau metode moderne de plată. Metoda asta modernă de plată am văzut-o chiar și pe telefon. Instalarea unui POS pe telefon, nu neapărat a unui POS ca terminal fizic. Deci sunt mai multe variante de luat în calcul, trebuie să mergeți să discutați cu fiecare bancă, fiecare dintre voi la banca la care aveți contul și să vedeți ce anume vă propune și cât de repede se poate face acest lucru. Aici ar mai fi un aspect. Dacă în mod normal băncile au 30 de zile să implementeze soluția de la momentul solicitării voastre, ei bine, ce ne facem în zonele în care nu există internet, pentru că și la momentul ăsta sunt în România zone unde nu există internet. Mare atenție! Și aici, dacă zona devine deservită de rețele, aveți maxim 12 luni ca să faceți implementarea aceasta a plății cu cardul. Adică nici măcar în situația asta nu este exceptat nimeni și doar dacă zona, mă repet, devine deservită de rețele de internet. Asta nu știu cum s-ar putea verifica, probabil că destul de ușor, dar e bine să aveți în vedere. Am fost și eu pus în situația în care, de exemplu, nu aveam internet pe mobil, dar comerciantul din zona respectivă avea deja POS și avea un internet acolo local. Deci probabil sunt modele și sunt situații în care poți să faci lucrul ăsta. Nu știu să vă spun cum din punct de vedere tehnic, dar trebuie discutat și investigat. O altă modificare foarte importantă este majorarea plafonului de CASS, sănătate, la 72 de salarii minime în cazul activităților independente, adică PFA, II, IFE și așa mai departe. Dacă până acum aveam 60 de salarii minime plafonarea, acum a crescut la 72 și s-a aprobat legea mai departe cu 72 de salarii minime. Înainte, propunerea a fost de 90 de salarii minime, dar slavă cerului nu a trecut și am rămas la 72 de salarii minime. O altă modificare importantă și care va afecta iarăși toți antreprenorii, sperăm ca cei de la Registrul Comerțului să aibă timp să facă și să își ducă la îndeplinire activitățile, pentru că aici o să ne lovim de registru, este modificarea capitalului social. Iar aici, de data aceasta, avem niște plafoane. Practic, firmele nou înființate se vor înființa direct cu 500 de lei capital social. Firmele care au o cifră de afaceri până în 400.000 de lei vor trebui să-și majoreze capitalul social la 500 de lei, așa cum va fi legea de anul viitor. Iar firmele care vor avea o cifră de afaceri peste 400.000 de lei vor trebui să-și majoreze capitalul social la 5.000 de lei. Pentru situația aceasta cu capitalul social, trebuie să aveți în vedere că există un termen de dus la îndeplinirea condiției, termen care se duce până la 2 ani. Dar sfatul meu ar fi să nu lăsați până la finalul celor 2 ani această modificare. Dacă tot faceți modificările pentru codurile CAEN, că by the way se apropie termenul pentru actualizare la REF 3, ar fi bine să majorați și capitalul social ca să scăpați de o grijă și să le faceți pe toate deodată. Nu uita că în cadrul grupului nostru de firme avem și acest serviciu și te putem ajuta. Trebuie doar să apelezi la o consultanță și, by the way, în shop-ul de aici din YouTube găsești serviciile noastre, adică consultanță și modificări la Registrul Comerțului. Așa că te invităm să le accesezi și, de ce nu, hai să colaborăm și pe partea asta, nu doar pe partea fiscală.
Bun, hai să vedem câteva măsuri pe partea de inactivitate fiscală. Pentru că și aici deja s-a intrat foarte, foarte tare în contribuabil. Adică, cei de la ANAF au zis în felul următor. Dacă până acum puteai să ții o firmă inactivă, ei bine, de acum nu se mai poate. ANAF ți-o bagă automat în insolvență, dar ce crezi? Costurile de insolvență le vei suporta tu ca și administrator. Și aici sunt curioasă să văd cum o să se repartizeze, către ce practicieni de insolvențe se vor repartiza dosarele. Cu siguranță, așa cum suntem obișnuiți, vor fi foarte mulți de ai casei, unde costurile pot fi destul de mari. Așa că ai grijă să nu ajungi în situația în care să fii declarat inactiv și mai mult de atât, dacă ești deja inactiv, să nu te ducă direct în insolvență ANAF-ul. Verifică-ți tu situația și ia toate măsurile necesare ca să poți să închizi și să lichidezi tu voluntar firma. Aici vorbim de firme fără datorii. Dacă vorbim de firme cu datorii, acolo, din păcate, chiar se va duce către practician în insolvență, pentru că dacă ai lăsat o firmă cu datorii, e clar că nu le poți achita și atunci poate totuși se găsește o soluție și pentru tine. Deci, concluzia în situația asta este să-ți verifici fișa la ANAF, să ai grijă să nu fii cumva declarat inactiv din cauza sau datorită faptului că nu sunt depuse fiscale la zi sau datorită faptului că nu ai sediul social activ. Deci vedeți că astea sunt două motive de declarare a inactivității fiscale și tu, deși ești ok și zici că ai activitate și funcționezi, poți de fapt să fii inactiv fiscal. Grăbește-te și verifică fișa de la ANAF. Este super important ca aceasta să fie cu status activ, nu inactiv. Dacă cumva ești inactiv fiscal, neapărat reactivează-te, asta în situația în care vrei să mai păstrezi și vrei să mai faci ceva activitate, sau chiar și dacă nu vrei, tot trebuie să te reactivezi ca să nu intri în insolvența cu practician în insolvență și să mai și achiți costurile pe care ANAF ți le va impune. Mai bine o închizi tu când vrei tu decât să-ți închidă ANAF obligatoriu. Și asta nu e tot. Nu uita că am discutat mai devreme de contul bancar. Deci dacă nu vei avea cont bancar începând cu anul 2026, în primele 60 de zile este termenul de conformare. Asta e pentru firmele noi. Pentru firmele vechi, sincer, nu știu care este procedura, de aceea cel mai bine ar fi să-ți faci cât mai repede un cont bancar. Și nu ai depuse declarațiile sau sunt depuse, dar cu o întârziere mai mare de 5 luni de la data limită de transmitere a declarațiilor, iarăși ajungem în aceeași buclă de insolvență fiscală și acolo iarăși ne ducem către practicianul de insolvență pus la dispoziție de către ANAF. Așadar, haideți să luăm soarta firmelor noastre în propriile mâini și să nu așteptăm să ne trimită ei cine știe la ce practicieni în insolvență, la care nu ai cum să dai de ei, îți vor impune niște costuri poate foarte mari. Eu nu zic că așa se va întâmpla. Există această posibilitate. Să impună niște costuri foarte mari și să nu fie în concordanță cu realitatea. Și dacă tot am vorbit de legea insolvenței, continuăm lista modificărilor cu modificarea pe legea insolvenței. Practic, se vor înăspri măsurile de aplicare a legei insolvenței și mai mult de atât, se va continua cu atragerea răspunderii patrimoniale a administratorilor companiilor, IMM-urilor care au cerut insolvența în situația în care datoriile sunt mult mai mari, în special în cazul societăților în care raportul dintre activul net contabil și datorii, de fapt datorii pe activul net contabil, acest raport este mai mare de 50%, aici situația se va înrăutăți și se va duce efectiv să se verifice cum s-au consumat sau cum s-au cheltuit banii din compania respectivă și, așa cum am mai zis, se merge pe atragerea răspunderii patrimoniale a administratorului sau a celor care au administrat compania respectivă. Ei bine, și pentru că tot mai sunt modificări, mai avem modificări pe împrumuturi între companie și asociații.
Oricum, lucrul acesta era cumva într-o zonă gri, ca să spun așa, pentru că împrumuturile între firmă și asociați nu sunt neapărat, adică ori dai dividende, ori dai, dacă ai profit, evident, dar împrumutul acesta, în primul rând, ar trebui notificat la BNR în cazul unei persoane nerezidente și, mai mult de atât, e o discuție cu privire la purtător sau nepurtător de dobândă și la valoarea cotei dobândei, adică cât să se aplice acea dobândă. Așa că, începând de anul următor, dacă vei distribui dividende, interimare în principal, va trebui să aștepți să vezi dacă situația este regularizată și să fie în conformitate cu legislația de anul următor. Practic, ce înseamnă acest lucru? Înseamnă în felul următor. Dacă după depunerea situațiilor financiare anuale, activul net contabil este mai mic cu 50% față de capitalul social subscris, în situația aceasta nu vei mai putea acorda sau restitui împrumuturi primite de la asociați sau orice parte afiliată până când nu se reîntregește acest activ net contabil. Deci, practic, te limitează și te pune să calculezi acest activ net contabil de fiecare dată când vrei să faci un împrumut sau când vrei să distribui dividende. Trebuie mare atenție de anul viitor. Categoric trebuie discutat cu contabilul înainte de a-ți da dividendele ca să te asiguri că totul este ok. Aici, cel mai mult vor avea de suferit, din păcate, cei care au pierdere din anii anteriori și care nu este recuperată până la momentul prezent. Acolo sunt multe discuții și multe situații de analizat. Așa cum am mai zis, trebuie văzut punctual la fiecare companie ce aveți în ea și dacă vă veți mai putea distribui dividende începând cu anul următor. Așa cum am mai zis, în shop-ul nostru de pe YouTube aveți ședința de consultanță pe care o puteți lua cu noi ca să vă asigurați că totul este ok sau, dacă vreți o altă părere, doar aici ne găsiți la un click distanță și putem să stabilim o întâlnire oricând aveți voi nevoie, fizic sau online, ca să discutăm punctual spețele voastre. Cam acestea ar fi în linii mari modificările pe care le avem începând cu anul 2026. Evident, sunt multe situații particulare și multe punctuale care categoric merită discutate, așa că o să te rog să ai grijă să nu ratezi webinariile noastre de la începutul anului următor, pentru că planul este să discutăm toate aceste schimbări, modificări și strategii de adaptare și ajustare a business-ului vostru la noul an. Așadar, nu uita să dai un like, să subscrii canalului nostru, pentru că sunt informații care te ajută în dezvoltarea business-ului pe care tu îl ai și, de ce nu, ne poți contacta, așa cum am mai zis, pentru o sesiune de consultanță, fie la office@mbv-tax.ro, fie direct aici în shop-ul de pe YouTube. Noi suntem aici la un click distanță și te așteptăm să îți dăm cele mai utile informații din mediul acesta fiscal, financiar, contabil. Mulțumesc tuturor celor care s-au abonat până acum la canalul nostru și haideți să fim o comunitate în care să avem ceva de zis și să încercăm să schimbăm într-un fel sau altul partea aceasta de antreprenoriat și interpretarea legilor în direcția bună nouă ca și antreprenori.